Cuțitașul fermecat. Într-o pădure deasă trăia de mult un tăietor de lemne, sărac și amărât. Muncea din plin, dar numai rare ori putea să se îndestuleze și nu era bătrânului de el, cât de copila sa, pe care o iubea mai mult decât ochii din cap și nu putea să-i dea ce avea de trebuință. Atât că ea nu prea avea habar de supărările tătâne său și, pentru că îi lipsea mama, se prăpădise, îngrija singură toată casa. Cum se scula de dimineață, gătea, făcea curat și, drept să spun, lucea căsuța lor micuță de lemn ca un pahar. Și în toată vremea asta cânta, de se lua la întrecere cu păsărelele. Ducea pe urmă de mâncare bătrânului acolo în pădure și pornea prin poiene, culegea flori sau poame de pădure, ciuperci, mă rog, de toate cele. Și tot umblând, copila aceasta pe nume Dâmbovița deprinsese toate potecile din munte. Cutreiera orice coclaur și nu se rătăcea, parcă ar fi fost la ea acasă. Avea un picior mic de căprioară, era ușoară și zglobie, cu părul de culoarea castanei prins în coade și o față luminată ca un izvor în miezul zilei. Ba încă se mai spune că fata izbutise să învețe graiul sălbăticiunilor. Urșii îi mâncau zmeura din palme, mistreții o urmau cu grijă ca niște câini de pază. Cu iepurii și cerbii se juca prin poiene, iar păsările îi veneau pe umăr și împreună cântau până în amurg, când Dâmbovița se întorcea acasă. Primea pe tatăl său cu masa pusă și patul așternut. Ieșea apoi în vraja nopții și se întâlnea cu Bucur pe o potecă. Măi, cum am uitat tocmai de dânsul! Bucur era un flăcăian druchipeș, tot tăietor de lemne și sta într-o colibă, ceva mai sus, pe coastă. Fata și flăcăul se aveau dragi de mici, crescuseră împreună și așa, în taină, se înțeleseseră să fie soți, să facă, adică, nuntă împreună. Acum crescuseră, dar Dâmbovița se tot sfiise să-și spună dorința tatălui, iar Bucur nu avusese nici el mai mult curaj. Se hotărâseră ca totuși să se destăinuie părintelui cât mai degrabă, să-i ceară binecuvântarea. Și se întâmplase în vara aceea că nu ploua. Ruginea frunza în copaci ca toamna, se usca iarba pe pășune, jos, în câmpie, nu se făceau deloc bucate. Căutau dihăniile apa în pâraie și n-o găseau. Se case aproape pretutindeni, mare urgie năpădise. Și urcau oamenii mereu pe munte, cărau cu ei burdufe și întrebau de apă, vroiau să o ducă în vale pentru copii. Fata, ce cunoștea potecă de potecă, călăuzea pe fiecare, pe la izvoarele ascunse sub stânci și prin făgeturi. Ei toți îi mulțumeau de bunătate. Îi urau viață lungă, ferită de necazuri și de dureri.
Pe când se petreceau acestea, iată, se aude într-o noapte un zgomot mare la ușa pădureanului. Ce-o fi și cine bate? Sare bătrânul, iese și fata și acolo în ușă sta un tânăr. Purta pe el straie bogate, cizme din cele roșii de piele scumpă, haină de catifea verzuie pe care avea încins un paloș. Deasupra îi spânzura în falduri o mantie țesută din fire de argint, iar pe cap purta căciulă. Ținea cu străjnicie de dârlogi un cal alb care bătea pământul cu copita. Bătrânul, când zărește pe oaspetele acesta de seamă, cade cu umilință la pământ. Spune, măria ta, porunca, șoptește el. Sunt un fugar, rostește tânărul, merg peste munții Făgărașului, m-am rătăcit. Aș vrea o călăuză de nădejde. Să merg eu cu măria ta, răspunde moșul, dând să-și arunce un suman pe spate. Tu ești bătrân, mai zice tânărul, mergi prea încet și eu sunt urmărit. Din spate vin hăitașii să mă prindă, să-mi taie capul. Nu ai pe cineva prin casă mai tânăr și mai sprinten? Te însoțesc eu, sare atunci de lângă ușă și copilița. Nu te lăsăm, străinule, să pieri, oricine-i fi. E fata mea, grăiește moșul, și inimoasă, dar e noapte, socot că tot mai bine este să viu eu cu măria ta. De te codește atâta moșnege, lasă, zice drumețul, cu tine nu pot merge prea departe, fata nu-ți este la îndemână să o lași să mă călăuzească, iar pe mine mă poate ajunge dușmanul în fiecare clipă, așa că plec, ce-o fi, o fi. Trase de dârloc calul și vru să o ia în sus, dar Dâmbovița îi ieși înainte și îi spuse: rogu-te, nu te mânia pe tata, drumețule, o să merg eu. Dar tatăl tău? Se învoiește și dânsul, zise fata, nu vom lăsa un om în gheara morții. Atunci du-te, oftă bătrânul, păcat că nu mai sunt eu verde. Porniră peste munți, Dâmbovița înainte, căutând potecile mai bune, în urma ei voinicul cu calul de dârlog. Dar nu-i se mai întâmplase fetii să urce atât de greu, piciorul ei ușor, cu talpa mică, zbura de obicei, acum parcă era de plumb, abia de se mișca, sudoarea îi împânzise toată fața, ea însă nu voia să se bage de seamă că este atât de ostenită și se încorda. Din când în când privea în urmă la însoțitorul său. Acesta se strecura printre desișuri, sărea peste vâlcele, peste gropi, fără urmă de oboseală. Mai poți să urci? O întreba tot el pe fată, zâmbind parcă și ret. Dacă nu ai putere, întoarce-te, am să-mi caut calea singur. De vreme ce am plecat ca să-ți cap viața, voi merge până sus, hotărâ Dâmbovița. Și se trudea din răsputeri. Ce e cu mine? Se întreba ea în gând. Nu cumva tânărul acesta e însuși dracul? Pe urmă își făcea curaj și se silea din nou să meargă. Vrei să te urc pe cal și tu să-mi arăți drumul? O întreba iarăși dânsul. Nu, merg pe jos, căci nu-mi e greu, răspundea ea, pentru că îi era rușine de tânărul acela, nedeprins cu munții, care urca atât de lesne pe poteci.
Noaptea se risipea în vremea asta. Deasupra stâncilor albastre se aprindeau flăcări împurpurate, orbitoare. Cețuri se strecurau pe vale cu trupuri lungi ca de balaur. Cinteze, ciocârlii și mierle înălțau triluri fermecate. Urcau sorbind văzduhul tare și îmbătător. Aveau încă puțin, puțin, și iată că au ajuns în vârf. Copila își șterge fruntea de sudoare, inima îi bate cu putere, răsuflă greu, este sleită de foame căci nu și-a luat merinde, iar buzele îi sunt arse de sete ca de friguri. Prin preajmă nu se află niciun pom cu fructe pădurețe, nu e nici un izvor și calea ei de întoarcere e tot atât de lungă. Pe aici este drumul pe care îl cauți, îi grăi fata, făcând semn către valea unde se și vedea o turlă de cetate. De acum nu-ți mai trebuie călăuză, iar eu am să mă întorc. Erau tocmai pe creastă, vântul sufla, lipea veșmântul fetei de trupul zvelt și o făcea să semene cu o statuie. El, iar, era atât de mândru în hainele lui scumpe, cu mantia pe umeri fluturând, încât fata, fără să vrea, plecă privirea. Îți mulțumesc de toată truda, îi spuse dânsul, și pentru că în noaptea asta, cât am călătorit pe munte, te-am îndrăgit, vreau să te rog să mergi cu mine înainte, să-mi fii soție. Eu sunt bogat și sunt puternic, cetatea ce se vede în zare este a mea. Dâmbovița privi spre tânăr cu ochii ei senini albaștri și îi răspunse: tu ești bogat, ești un prinț mare, se vede bine, dar eu iubesc de mică pe un flăcău, un tăietor de lemne, se cheamă Bucur, este sărac. Noi însă ne-am jurat credința și îmi voi ține jurământul, voi fi a lui. Atunci te voi pofti numai la masă, răspunse tânărul, știu că ți-e foame și ți-e sete. La care masă? Întrebă fata cu mirare. Stai, ai să vezi. Și tânărul scoase din buzunarul hainei verzui de catifea un sfredel mic de lemn, îl răsuci pe stâncă, sfredelul, învârtindu-se, porni să crească. Se ivi o păpușă micuță, caragioasă, cu pantalonii violeți, hăinuța galbenă, față zbârcită, râzătoare, ce glăsui pițigăiat. Ce ți-ai dorit, stăpâne? Să ne dai de mâncare și de băut. Păpușa întinse mâna și se ivi o masă, alături de ea jilțuri la umbră de copaci. Pe ea se așternură fripturi din cele mai gustoase, pâine pufoasă, albă, prăjituri și fructe. Nu îți mai spun de băuturi, carafe pline cu vinuri scumpe sau apă rece după poftă. Păpușa prinse după aceea de dârlog calul și omul cel ciudat pofti pe dâmbovița să se așeze. Ea nu primi, îi era teamă acum de-a binelea, îl întrebă: văd că faci vrăji, tu nu ești cumva dracul? Tânărul începu să râdă. Nu, dragă dâmboviță, nu sunt dracul, sunt însă vâlva muntelui, duhul cel bun. Am vrut doar să te pun la încercare. Ți-am făcut pasul greu în astă noapte. M-am prefăcut că vreau să-mi fii soție.
Luă după asta păpușa de urechi și o învârti pe loc. Se făcu sfredelul de lemn. Scoase din cingătoare un cuțitaș de argint. Pe amândouă îl întinse fetei. Te răsplătesc pentru putere, dragoste și credință, îi mai zise. Păpușa e norocul tău. Cuțitul va aduce bucurie la mulți oameni. Încălecă după aceea pe calul său cel alb și se pierdu din fața ei ca o nălucă. Fetei nu-i venea să creadă, privi la cuțitaș, mai încercă odată sfredelul. Veni păpușa, îi porunci să-i dea un cal. Păpușa făcu semn, se ivi calul înșeuat, gata de drum. Vroia tocmai să încalece și ea să plece, când auzi un glas care o striga din vale. Dâmbovița, Dâmbovița! Cine ești tu? Nu cumva bucur? Răspunse ea cu mâna pâlnie la gură. Eu sunt, unde te afli? Strigă iar bucur. Aici, în vârf. Veni bietul flăcău, se luară în brațe și el îi spuse ce se petrecuse. După plecarea ei, bătrânul nu mai avusese tihnă, se căina cum de-o lăsase să plece singură cu un străin. Văzând că nici nu vin urmăritorii de care îi spusese tânărul acela de neam, gândise că e o înșelăciune să îi se fure fata. Se repezise la bucur, istorisindu-i întâmplarea, bătându-se cu pumnii în cap de deznădejde. Bucur atât așteptase, pornise după dânsa și iacă s-au găsit. Acum să-mi spui și tu ce-a fost azi noapte. Fata îi arătă sfredelul, masa ce încă mai era întinsă, calul și cuțitașul, deși nu prea știa la ce slujește, căci vâlva nu-i spusese despre asta nimic. Bucur, la început, se veseli de atâtea daruri. Chiar încercă și el sfredelul și porunci să-i se aducă încă un cal cu șaua pusă. Numai că tot atunci se afla pe acolo și un spiriduș, un drăcușor, fără de treabă, pus pe răutăți. Și spiridușul se ițește în urechea lui Bucur pe ascuns. Vezi că te minte, a fost un vrăjitor, nu vâlva. Copila s-a lăsat îmbrățișată de el și pentru asta a primit daruri. Atât ai trebuie lui Bucur ca să-l străpungă îndoiala și începe să o iscodească pe fată. O fi așa sau o fi altfel, știe el că-i îmbrățișată, i-a șoptit nu știu cine la ureche. Așa mă bănuiești? Să spun atunci păpușa asta fermecată care a fost de față, grăi copila. Nu meriți, Bucure, să țin la tine. Ba nu, păpușa poate minte, rosti flăcăul ațățat într-una de spiriduș. Și atunci ce vrei? Să vâri cuțitul în piatra asta. Cuțit în piatră? Da, bătrânii spun că o fecioară curată și nevinovată poate vârâ cuțitul și în piatră, dar celelalte nu. Haide, te prinzi? Mă prind, privește. Și fata scoate cuțitașul pe care îl dăduse vâlva și îl înfinge în piatra seacă. Iar piatra se despică toată, din ea țâșnește o apă lină. Ce zici acum? Dar spiridușul o și tulise din ureche, fugea că nu-i mersese bine. Bucur, dezmeticit, o prinse în brațe pe draga lui, rugând-o într-una de iertare.
fusese prost s-o bănuiască, cine-i șoptise în ureche era un spiriduș pe semne. Ea ba îl împinge, ba se lasă, până la urmă se înțelege, îi iartă toată bănuiala. Așa e dragostea, cu toane. Se așează amândoi la masă, mănâncă bine, sorb din apa care țâșnea fără încetare. Noi o să-i spunem dâmbovița acestui râu, grăiește bucur, apa e dulce ca și tine. Se urcă apoi pe cai și pleacă, găsesc și pe bătrân, fac nunta, petrecere așa, nu glumă. Păpușa le-a dus de toate, și de băut, și de mâncare. Și în timp ce ei jucau la nuntă, urcă și oamenii de la câmpie, aflaseră cu toții vestea, se fericeau nevoie mare de râul ce ajungea la dânsii și îi ferea de uscăciune. Îi roagă dară să se coboare în jos pe văi cu tot norodul. Bucur și draga lui nu stau în cumpănă, coboară în văi și aleg un colț ce li se pare mai cu prință. Flăcăul taie cel din tâi copacii ce se întindeau pe malul râului și face locuri de pășune și arătură. Să ne așezăm cu bucurie în satul ăsta nou, a rostit bucur venind acolo. Și am auzit pe unii care cred că de la vorba asta a voinicului s-ar fi spus satului acela București. Alții socot că i s-a zis așa din numele flăcăului care a tăiat copacii, făcând loc de pășune și arătură, iar alții din ursita vâlvei. Știi, îi spusese fetei că darul său o să aducă bucurie la mulți oameni. Oricum ar fi, Bucur și Dâmbovița au trăit de atunci împreună, făcând din fiecare zi o sărbătoare, iar păpușa le sta într-una gata de poruncă. Râul, venit din muntele Păpușa, așa i s-a zis muntelui ca să se pomenească întâmplarea, a udat țărmurile acelea încântate pe care ei s-au așezat, i-a adăpat cu apă, dulce ca sărutările copilei. Urmașii lor au ridicat și o bisericuță de aducere aminte. Numai cuțitul l-au pierdut. O fi pe undeva prin acel loc, căruia astăzi încă îi se zice cuțitul de argint. Sau se găsește în altă parte? Nu știu mai mult. Însă sfredelul se găsește, trece din om în om, la cei care se trag din Dâmbovița și din Bucur și îi slujește cu credință, deși pe ascuns. De aceea, poate, este Bucureștiul așa mare, de aceea, poate, așa înflorit.